În etapa intermediară de repartizare a cadrelor didactice pe posturi, în urma examenului de titularizare, s-a constatat că sute de posturi mai sunt încă vacante, în special în școlile și grădinițele din mediul rural. Reprezentanții Inspectoratului Școlar Județean Hunedoara garantează însă că nicio unitate de învățământ nu va rămâne fără cadre didactice pe catedrele vacante. Suntem în plină etapă de mobilitate, ceea ce înseamnă că și săptămâna aceasta am avut ședințe publice de repartizare, ședințe publice care vor dura până la începutul lunii septembrie, deci avem câte una, două ședințe în fiecare săptămână, în care repartizăm candidați în diferite etape. Niciodată nu s-a întâmplat și nu se va întâmpla garantat nici în acest an să rămână unități școlare fără case didactice de predare. Dar am avut ședință publică și în această săptămână, și săptămâna trecută, și toată luna avem etape ale mișcării personalului didactic. Ultima etapă este în ultima săptămână din luna august, înscrieri pentru concursul județean și testarea necalificaților, dacă va mai fi cazul, care se desfășoară la sfârșitul acestei luni, adică undeva în 29-30-31 august, iar în prima săptămână din septembrie avem ultimele ședințe de repartizare.